Bună seara, bună seara și bine v-am regăsit, dragi telespectatori! Elisabeta Vasile sunt eu și vă dau întâlnire în cadrul emisiunii Petrecem Împreună. Românului șa de bine, la veselie, la voie bună! Și în această seară vă propunem și dumneavoastră să vă distrați cu noi. Avem un sărbătorit, un ardelean fain și un ardelean foarte, foarte talentat. Și mai e și saxofonist. Vă dați seama? E Cristi Neag, colegul nostru drag și colaboratorul EMI TV. La mulți ani, Cristi Neag, 35 ai făcut. La mulți ani, să-i port sănătoși și voioși. Mulțumesc din suflet că ați ales să fiți alături de mine, ați răspuns invitației mele. Cu drag, de fiecare mulțumesc dată. Mulțumesc dumneavoastră, emisiunii EMTV. Mulțumesc tuturor colegilor, prietenilor, familiei mele așa mai mari, care a ales astăzi să fie alături de mine, să petrecem împreună. Mulțumesc domnului Jiva, domnului Boban, pentru că facem o tradiție, avem vreo 3-4 ani de când ne vedem în fiecare an și sper să ne vedem. Și să le spunem, acum, dragilor telespectatori, că ai alături de tine familia cu care tu cânti la evenimente, deci familia Cristi Neag, da? Da, familia da. Ta, este, soția mea, cu băiatul acolo, se uită la noi, da. Și ai și pe domnul Jiva, da? Cu maestru de venit din Serbia, alături de formația dumnealui și ne bucurăm că l-am cunoscut, eu mă bucur foarte tare că l-am cunoscut în carne și oase. De dânsul am auzit, dar uite că am avut privilegiu în această seară, prin intermediul tău, să îl aud și cântând pe viu, dar să-l și cunosc. Hai să începem cu Roxana Stângă, colega ta dragă. Bună seara! Bună seara și bine v-am găsit! Și în primul rând vreau să îi urez lui Cristi la mulți ani, multă sănătate, fericire, alături de familia ta și de noi, bineînțeles, colegii tăi. Iar dumneavoastră, vizionare plăcută și să urmăriți petrecerea! Costi Doanca, prezent alături de colegul lui, nici nu se putea altfel. Bineînțeles, sunt tare bucuros că ajutat Dumnezeu ca și în acest an să petrecem împreună și, bineînțeles, în formula asta, ce să-i urez, nu-i zic nici maestru, nici
frate. Nu e șeful, nu e șeful. E șeful, e șeful, șeful, șefilor se știe. Șeful, șefilor. Ai Nașu. Așa că azi e ziua lui Nașu. Măi, știi ce trebuie să faci? Sărută mâna Nașului, măi. Sărută mâna Nașului. La mulți ani, Nașule. În primul rând, sănătate îți doresc, că e cea mai bună decât toate. Că restul le ai, ți-a ajutat Dumnezeu, ai tot ce trebuie. Ne ai pe noi alături și împreună totul va fi așa cum ne-am propus și cum ne ajută Dumnezeu. Așa că la mulți ani, să fii sănătos, Nașu. Doamne ajută! Cum spuneam, ai alături de tine și alții colaboratori, alții colegi. Una dintre colaboratoarele tale, colegele tale dragi, este Alexia Almășan. Bună seara, Alexia! Bună seara, vai, ce frumoasă fată avem și talentată! Mulțumesc frumos! În primul rând vreau să-i urez domnului Cristi la mulți ani cu multă sănătate și să fie fericit alături de toți cei dragi lui. Și mulțumesc frumos pentru invitația din această seară. Cu drag, abia așteptăm să te auzim cântând. Și avem pe Mirela Merla și în această seară și dăm microfonul. Bună seara și bine seara, ai bine revenit găsit alături de noi. Tu ești colaboratoare dragă EMI-TV și ne bucurăm frumos să te revedem și în această mulțumesc seară. Mulțumesc lui Cristi pentru invitație. Îi doresc un sincer și călduros la mulți ani, să fie sănătos, să se bucure de familia lui frumoasă și de tot ce este lui drag pe lumea aceasta. Să fii sănătos, Cristi, încă o dată. Numai bine din partea tuturor. Să fii sănătos. Doamna Florica Tomoyoagă. Bună seara și bine ați revenit. Ați revenit sau ați venit? Ați mai fost la EMI-TV? N-ați mai fost. E prima dată și ne bucurăm din suflet. Și eu mă bucur tare, tare mult că veniră oltenii la Ardeleni. Da, chiar a fost ziua Olteniei. A fost ziua Olteniei și noastră știți ceva. Am fost de câteva zile la dumneavoastră în zona acolo la Târgu Jiu, ne-am simțit ați foarte bine. Ați fost la vânători acolo. Da. Sunteți vânătorița? Eu nu, colegul meu. Dar le cântați vânătorilor? Le cântăm, da? dacă... Aveți în repertoriu așa multe melodii? Avem câteva. Da, frumos. Colegul meu, Cosmin Marta, el are mai multe, deci el e vânător înrăit. În seara asta am venit la invitația colegului nostru și prietenului nostru de atâția ani. Noi petrecem așa de câțiva ani buni ziua ta și mă bucur că și în această seară suntem alături de tine. La mulți ani, să fii sănătos, să-ți dea Dumnezeu tot ce-ți dorești. Și multe evenimente frumoase și ușoare. Și mulțumesc încă o dată pentru invitație. Păi știți cum e, când cântăm așa cu sufletul, ni se pare ușor. Putem să cântăm zile la rând, nu? Vreau să mulțumesc și eu, doamne Florica, domnului Cosmin Marta, care... Păi vreau să prezentăm și pe domnul Cosmin Marta. Florica, au fost alături de mine la toate evenimentele mele importante și țin să le mulțumesc pe această cale. Domnul Cosmin, da, ce-i urați dumneavoastră așa? Să crească mare, în primul rând. Să fie sănătos, să rămână același om care l-am cunoscut de când era mai mic, un pic de atâta. Mic nu a fost el niciodată, nici la propriu, nici la figurat, dar îi urez tot ce e mai frumos să li se împlinească și multă sănătate și fericire alături de familia lui frumoasă. Mulțumim din suflet, urări frumoase, dar și cântece minunate urmează în continuare. Și eu zic așa, să răsune muzica! Ca de fiecare dată eu v-am așteptat și la ziua mea pe tot v-am chemat. Ca de fiecare dată eu v-am așteptat și la ziua mea pe tot v-am chemat. Ridicați paharele cu vin și rechie, când o fi mai rău tot așa să fie. Ridicați paharele cu vin și rechie, când o fi mai rău, tot așa să fie. Ori venit la mine,
oameni faini cu gând curat, oameni domenie. La mulți ani ca să-mi ureze, ori venit la mine. Oameni faini cu gând curat, oameni domenie. Ridicați paharele cu vin și rechie, când o fi mai rău, tot așa să fie. Ridicați paharele cu vin și rechie, când o fi mai rău, tot așa să fie. Ce nu stă în loc, ascultă la mine. Anii frumoși nu sunt orică, nu știi ce mai vine. Timpul trece, nu stă în loc, ascultă la mine. Anii frumoși nu sunt orică, nu știi ce mai vine. Ridicați paharele cu vin și rechie, când o fi mai rău, tot așa să fie. Ridicați paharele cu vin și rechie, când o fi mai rău, tot așa să fie. Vă cânt să fiți fericiți, la mulți ani vă spun la toți cei sărbătoriți. De suflet cu drag vă cânt să fiți fericiți, la mulți ani vă spun la toți cei sărbătoriți. Ridicați paharele cu vin și rechie, când o fi mai rău, tot așa să fie. Ridicați paharele cu vin și rechie, când o fi mai rău, tot așa să fie. Când și mă petrec
cea mai dragă mie, la ziua de astăzi, de la bunurie. Bucurie, veselie, ne petrecem la ziua lui Cristi Neagă, alături de prieteni dragi, de colegi, de cântec. Și ne petrecem bine, pentru că nouă ne place să ne petrecem și cântăm, dar de petrecut cred că ne place cel mai mult, nu? Așa e. Noi ne simțim foarte bine, sperăm că și dumneavoastră simțiți atmosfera de aici, de la noi. Mai ales că la început ți-a cântat maestru Jiva cu colegii dumnealui din Serbia, nu? Legenda Serbiei, maestru Jiva, vreau să-i mulțumesc că este alături de noi.
poate cumva mai târziu ne spune și dânsul câteva cuvințele acolo, nu? Două, trei cuvinte așa, da? În mână. Știe românește cu siguranță că a fost solicitat și este solicitat în România să cânte. Dacă tot a venit vorba așa de feblețea ta, de dragostea ta, saxofonul, ia spune, cine a fost mentorul tău? O să zic că primul meu mentor a fost tatăl meu. Tatăl, deci tu de moștenire de familie, moștenire asta de este, familie, așa? Exact, frumoasă, da, moștenire, bravo. De la tatăl meu și el a fost muzicant, a cântat la nunți, a cântat tot la saxofon. Și după aceea, cine? Care a fost modelul tău așa mai... Am venit la Deva, l-am întâlnit pe Titi Almășan. Ia uzi, frumos. Care o perioadă m-a luat alături de el la evenimente și m-a instruit pe drumul acesta, să spun. După microfonul care... puțin mai aproape ca să ne auzim. După care l-am întâlnit pe maestru Petrică Nicoară, care și el m-a inițiat pe acest drum și țin să-i mulțumesc pe această cale pentru că mi-a fost alături și m-a ajutat și m-a susținut. Și am muncit. Ai muncit, ai perseverat, da. Și am distrat lumea. Ești un băiat ambițios. Exact. Și am întâlnit pe... Formația de când a luat ființă? Formația a luat ființă... Ești liderul. Acum vreo 11 ani. Oh, aveți ceva anișor. Doamne ajută, mulți înainte împreună. Întâlnit pe fiul meu la școală, era elev pe clasa 10-a. Era copilaș. Era tânăr. Și am văzut o sclipire acolo. Nu te auzi fără microfon. După aceea, împreună spunem. O să facem o treabă bună și s-a dovedit că, da, am fost împreună, suntem împreună, vom fi împreună și pe această cale îi mulțumesc alături de mine pentru că mă susține lui, colegilor mei, Marius Savu, care e cu mine de la început, Mieluț Cristian, domnul Dănuț Lazăr. Da, chiar te rog să-i prezinți pe toți, uite colegii tăi, Lazăr. Avem două saxofoane acolo, poți să-i prezinți pe domnii? Marius Savu. Da, domnul așa. Marius Savu cu saxofonul. Trei saxofoniști sunteți. Trei saxofoniști, da. Mieluț. Uite, Mieluț bună Cristian. Seara. Cel mai serios om din trupă. Și avem aici pe domnul cu acordeonul. Scuzați-mă care că mai... intervin. Mieluț Cristian, cel mai serios om din trupă. Da? Și cel mai parolist, nu? Da, și aici cel mai calculat, omenos și avem multe de învățat. Creierul. Maestru Dănuț Lazăr. Păi hai, spuneți-i noastră la mulți ani. Cum că ați mai fost la noi la EMI-TV, da? Da. Deci salut telespectatorii EMI-TV. La microfon, îi salutați. Nu prea sunt obișnuit. Și... Vă place să vorbiți, dar nu la microfon. Da, exact. Și la mulți ani înălțimea ta, ca să zicem așa. Având în vedere că eu sunt mai mic și toate cele bune, familie și așa. Deci am cântat 32 de ani cu altcineva. Sper să cânt, nu știu dacă tot încă vreo 60, da? Și să mai Doamne face ajută. Și... Nu, măcar să pot să-i privesc, dacă nu. Le-am mai zis-o de multe ori. Zic că vin în bâtă și văd eu. Da, facem noi cumva. Dacă nu sunteți cuminți, vă și pălesc. Așa se zice la Gorj. Normal, sigur că da. Deci încă o dată la mulți ani și cât mai multe evenimente împreună. Doamne ajută, uite, urări frumoase. Pe cine? Este motorul formației aici, domnul avem Radu Jurca, care și el Radu este clapa. Alături de noi, tot așa de 11 ani. Poate vrea să vorbească, domnul Radu. Vreți te rog, ai cuvântul, domnul Știu Radu. Știu că instrumentișilor nu le place atât de mult să vorbească. EMI-TV. Bună seara, dați-mi bună seara. Pe această cale să-i urez și eu un sincer la mulți ani colegului meu și tot ceea ce își dorește el în continuare să se împlinească. La mulți ani încă o dată, la mulți ani. Mulțumim. Hai să o întrebăm pe doamna... Încă ceva, scuză-mă, te rog. Mai am pe finul meu, Alin Nistora, aici. Așa, naș și fin, suntem aici, toți suntem... Păi cu tine cu tot, eu am zis trei, am greșit, dragi telespectatori. Deci mai încă un fin. Mai am încă un fin, da. Nașul cu fin informație, ce frumos, bravo. Și finul numărul 2 vorbește sau e emotiv? Puțin mai emotiv. Da, dar puteți să-i spun să-i urați de mine, nu? Da, cum să nu. Naș. Pe această cale doresc să-i mulțumesc pentru această invitație. Și să-i spun un călduros și sincer la mulți ani și să-i mulțumesc pentru tot sprijinul acordat în toți acești ani și să ne ține bunul Dumnezeu sănătoși, să fim așa toată viața. Doamna Florica, vreau să vă întreb așa, de când îl cunoașteți pe Cristi? Nu vreau să spun de câți ani, destul de mulți. Da. Dar, așa cum am spus, a rămas prieten foarte bun, deci foarte are doar apropiat. Calități, defecte, da. Deloc. Nu. Eu nu știu niciun defect. Deci un om și, cu defecte, să întrebați pe toți cât suntem, că nu va spune nimeni că are vreun defect.
Nu, numai calități. Este un băiat extraordinar, cu drag. Și am spus de fiecare dată când am fost alături de tine, când m-ai invitat, că îți mulțumesc și eu că fac parte dintre prietenii tăi. Din suflet. Pentru suflet, mulțumesc. La mulți ani încă o dată. Și acum, cum spuneam mai devreme, ce ne place nouă să facem cel mai mult? Să cântăm! Hai, și mai o viață la om și-apoi fie bai. Una s-o trăiesc râzând, ei, hai și iară hai. Alta cântând și iubind, și-apoi fie bai. Dă-mi, Doamne, ce vreau în viață, hai viață, hai. Sau încă o cinereață, și-apoi fie bai. Să fac tot ce n-am făcut, hai viață, hai. Și să văd ce n-am văzut, și-apoi fie bani. Hai, sau poate e un lucru bun și-apoi fie bai. Dă nu-i viața cum ai vrea, ei, hai și iară hai. Dă-o, Doamne, altuia, lasă fie bai. Dă-mi, Doamne, ce vreau în viață, hai viață, hai. Sau încă o cinereață și-apoi fie bai. Să fac tot ce n-am făcut, hai viață, hai. Și să văd ce n-am văzut, și-apoi fie bai. Hai, pleci când vrei și stai de-ți place și-apoi fie bai. Și nici nu plângi după nimeni, ei, hai și iară hai. Că plâng alții după cine, lasă fie bai. Dă-mi, Doamne, ce vreau în viață, hai viață, hai. Sau încă o cinereață și-apoi fie bai. Să fac tot ce n-am făcut, hai viață, hai. Și să văd ce n-am văzut, și-apoi fie bani. Hai, toate nu le pot avea, vezi atunci ai bai. Și să râd și să iubesc, ei, hai și iară hai. Și două vieți să trăiesc, atât focul bai. Dă-mi, Doamne, ce vreau în viață, hai viață, hai. Sau încă o cinereață și-apoi fie bai. Să fac tot ce n-am făcut, hai viață, hai. Și să văd ce n-am văzut, și-apoi fie bani. Dă-mi, Doamne, ce vreau în viață, hai viață, hai. Sau încă o cinereață, și-apoi fie bani. Să fac tot ce n-am făcut, hai viață, hai. Și să văd ce n-am văzut, și-apoi fie bani.
rău în viață și nici de dușmani. Mână-n mână, ora mare, cu toții să o pornim, să ne bucurăm de viață, odată o trăim. Să te trecem la mulți ani, să nu știți de rău în viață și nici de dușmani. Mână-n mână, ora mare, cu toții să o pornim, să ne bucurăm de viață, odată o trăim.
3000 și cheltui 4, petrec lumea cu cântatul. Fac 3000 și cheltui 4, petrec lumea cu cântatul. Sucă-mă toată viața.